Bun găsit, dragi telespectatori, la o nouă ediție a emisiunii Lumina Creștinului. Sunt preotul Cornel Cadar. Vă salut cu bucurie. Doresc să vorbim astăzi despre cărțile creștine, ce înseamnă o carte bună, care este rolul cărților și a publicațiilor creștine, mai ales că este și ziua comunicațiilor sociale, ziua presei la nivel de Moldova. Întotdeauna în duminica de după înălțarea lui Iisus la cer este o asemenea zi mondială care este dedicată cărților creștine. Avem în studio invitați oameni care lucrează în domeniul acestor cărți, de altfel și eu lucrez în același domeniu împreună cu invitații de astăzi, pe care îi salut cu bucurie. Îl salut mai întâi pe părintele Adrian Blăjuță, care lucrează, după cum v-am spus, la editura Presa Bună. Bine v-am găsit! O salutăm și pe sora Lenuța Băcăuanu din Institutul Slujitoarele lui Hristos, Marele Preot. Bine ați venit în emisiune. Bine v-am găsit. Începem mai întâi prin a vă întreba ce înseamnă pentru dumneavoastră o carte bună. Sunteți obișnuiți cu lectura, cu lectura cărților, cu corectura lor? V-au trecut prin mâini atâtea cărți? Ce înseamnă o carte bună? Fiecare dintre noi avem această dorință de a cunoaște, să descoperim lucruri noi, iar o carte bună face tocmai acest lucru. Îți lărgește universul acesta al cunoașterii, al lumii în care trăiești și cunoscând, descoperind lucruri noi, oameni noi, personaje noi, pur și simplu simți acea bucurie că te regăsești în acest univers al cunoașterii. Și dacă vorbim și despre cărțile religioase pe care noi le edităm, le promovăm, este și această dorință noastră de a cunoaște mai mult, așa cum spunea și Sfântul Anselm din Canterbury, Fides Quaeris Intellectum, dorința aceasta a credinței care dorește să cunoască mai mult și, cunoscând mai mult, să creadă, să crede mai mult în cel pe care îl cunoaște. Pentru o măicuță, ce ar însemna o carte bună? Așa cum a zis și părintele, să crește și pentru noi, surorile, o carte bună este cea care te ajută să crești spiritual, îți dă informații, îți este loc de prieten, poți să alegi și ca sfătuitor. Lucrăm împreună la o editură a bisericii numită Presa Bună și aș dori să discutăm despre rolul unei edituri bisericești. De ce Presa Bună? De altfel, atunci când a apărut Presa Bună, mai multe țări din lume au apărut edituri cu același titlu, Bon Press în Franța sau în Italia, acea Presa Bună. De ce un asemenea titlu? Era, așa cum ați amintit și dumneavoastră, un timp în care biserica era foarte atacată. Erau multe scrieri împotriva bisericii, împotriva preoților, împotriva clerului. Se nășteau noi ideologii. Vorbim de începutul secolului al 20-lea. Secolul 20-lea, când preoții, clerul din acel timp, din dieceza noastră, au simțit această dorință de a găsi un spațiu, un loc unde să se apere, un loc unde să dea un răspuns la atacurile care veneau împotriva bisericii. Și tocmai aceasta era și dorința celui care a visat pentru prima dată o presă în dieceza de Iași, Iosif Malinovski, și apoi este cel care a continuat acest vis și a adus-o la împlinire, părintele Anton Gabor. Avem și imagini și colegii mei din studio vor pune să deruleze imagini legate de ceea ce vorbim, de istoricul cărților în biserica din Moldova, de editurile bisericii, de editura despre care vorbim astăzi, despre cărțile publicate și despre personajele care au avut un rol deosebit în promovarea unor asemenea cărți. E clar că editura aceasta a bisericii are o istorie, o istorie a ei, o istorie înainte de venirea comuniștilor, ce s-a întâmplat în timpul comuniștilor și apoi când s-au reluat tipăriturile după 1990. Care au fost începuturile
Tocmai începuturile acestei prese catolice se leagă de figura, de imaginea lui Anton Gabor. Este cel care a avisat Institutul, Societatea Presa Bună. În anul 1913, părintele, cu cheltuiala proprie, a editat revista, cea care o vom avea de-a lungul peste 100 de ani, Lumina Creștinului. În anul 1913, părintele a dezvoltat această dorință de a avea și o editură și o tipografie. Nu a fost posibil în acea perioadă. S-a încercat să se adune mai multe fonduri, era destul de greu, au venit și primul război mondial, o perioadă destul de grea. Dar în anul 1919 a readus în discuție acest vis de a avea o editură, un institut de presă, și deja s-au realizat niște coordonate cum va trebui să fie acest institut. În anul 1924 s-a deschis și o bibliotecă, Presa Bună, în care s-au editat mai multe cărți. Marea bucurie a venit în anul 1926, când s-a obținut și o tipografie și deja cu un an înainte un mare susținător al Presei Bune, Mihai Robu, a devenit episcop și a fost foarte aproape de acest deziderat de Presa Bună. În 1926, având această tipografie, deja s-au făcut demersurile pentru găsirea unui spațiu și ridicarea unei clădiri pentru această tipografie, tocmai în curtea, în vecinătatea catedralei din Iași. A fost ființită după numai 5 luni de muncă această clădire. Desigur, s-a mers mai departe, s-au tipărit mai multe cărți. Lumina Creștinului, revista, a fost publicată la această tipografie. Părintele Anton Gabor a dorit să facă o editură și la Chișinău în anul 1935, dar, din păcate, el a trecut la cele veșnice și acest deziderat nu a mai putut fi pus în aplicare, în practică. L-am văzut în imagini și pe părintele Anton Gabor, monseniorul Anton Gabor, de asemenea și pe episcopul Mihai Robu. Dacă vorbim de această primă perioadă a editurii bisericești, a editurii bisericii catolice, ce cărți au fost publicate începând cu 1900 și până în 1948? În ce colecții? Au fost 3 serii de cărți. Istorioare morale, care au ieșit în număr de 80 de titluri și care după 89 le-a preluat Presa Bună în număr de 20 de titluri. După aia a fost seria Viețile Sfinților și seria religioasă. Reținem vreo carte mai importantă din această perioadă? Sigur, avem în anul 1933 publicată Imitațiunea lui Hristos, o carte din care mulți s-au hrănit spiritual. Dar în acea perioadă, pe lângă aceste cărți spirituale, cum spunea și sora, în aceste pilde, istorioare morale, Presa Bună s-a implicat și în promovarea culturii românești. De exemplu, avem în anul 1938 o carte, 1500 de pagini, despre limba română, scrisă de lingvistul Augustin Scriban. Deci Scriban. Au văzut deja telespectatorii imaginea coperții acestei cărți, dicționarul limbii române. Și care a fost reeditat de mai multe ori, a avut un succes deosebit, pentru că Presa Bună, de fapt, și în regula stabilită, s-a dorit nu doar să fie o promovare a valorilor creștine și spirituale, morale, dar și o promovare a culturii românești. A venit 1948 și odată cu 48 au intrat mai adânc în țară comuniștii. Ce s-a întâmplat în această perioadă? Deja în 1944 a fost din cauza războiului, celui de-al doilea război mondial, în cauza frontului, episcopia a fost mutată în Timișoara, tipografia la fel a fost dusă la Beiuș și acolo a rămas toată această perioadă întunecată a istoriei noastre recente.
În 48, deja s-au făcut, după legea cultului, bisericile s-au închis, putem să spunem, gura bisericilor, s-au închis institutele acestea de presă. În 49 deja au fost radiate și Lumina Creștinului, revista, și editura Presa Bună din Registrul Comerțului din Iași. Și s-a intrat într-o perioadă peste 40 de ani de întuneric, în care nu s-a mai putut publica aceste cărți, hrană pentru suflet. Practic nici revistele, nici cărțile, toate erau interzise. Uneori cu mare greutate se tipăreau calendarele acelea de perete și eu rețin că în parohii ajungeau foarte puține calendare, oamenii făceau cu rândul, în sensul că cei care luau anul acesta calendar nu luau anul următor. Era un număr limitat, iar despre cărți nici nu mai vorbim. Era interzis să avem cărți creștine. Probabil că cei care erau atunci la putere au realizat că asemenea cărți cumva luminează oamenii și nu e bine să fie scoase. A venit 89. A venit 89 după o perioadă destul de dureroasă, dar vreau înainte de asta să specific faptul că în această perioadă au rămas acele cărți editate și oamenii la Gura Sobei într-un număr restrâns, pentru că era periculos să citești astfel de cărți, totuși le răsfoiau, le citeau și s-au hrănit în continuare sufletește și au rămas multe dintre aceste cărți ascunse și au fost redescoperite după 89. Cărțile dinainte de 40 le păstrau cumva cu mare sfințenie prin poduri de case. De acolo, în mod deosebit, revistele, revista Lumina Creștină, revista Viața, apărută la părinții franciscani, le scoteau și le răsfoiau, amintindu-și de vremurile bune. Da. Dar a venit 89, anul 89, sfârșitul lui 89, sfârșitul comunismului, acestei perioade întunecate, și prin grija Ordinarius de atunci, a episcopului de apoi, Petru Gergel, s-a redeschis această dorință pentru a avea presă. Lumina Creștinului a văzut din nou lumina tiparului. În 1992 s-a redeschis editura Presa Bună, s-a dus și o tipografie unde s-a tipărit această revistă diecezană Lumina Creștinului până în 1999. Dar interesant că au fost mai multe titluri care au fost tipărite între 1992, de exemplu, și anul 2013, când s-au sărbătorit 100 de ani de la primul număr al Luminei Creștinului. Au fost 500, au fost numărate 500 de numere de cărți tipărite la presa catolică. Cam ce cărți, ce titluri am putea numi că s-au tipărit din 90 încoace, cele mai importante, evident, din cele 500? Da, cele mai importante și, în primul rând, noi asta dorim, sunt documentele Sfântului Scaun și mesajele papilor. În perioada aceasta au fost trei papi și și-au dat mesaje și noi a trebuit să le publicăm. Și din dieceză s-au publicat monografii ale parohiilor, cam 40% dintre monografii au fost publicate, cărți pentru, depinde de perioada, dacă este Paști, Crăciun, Postul Mare sau Advent sau timpul de peste an, au fost tipărite cărți cu predici. Vă mai amintiți câteva titluri importante din acest timp? Eu am o amintire deosebită, mi-aduc aminte, am și cu mine o carte pe care mi-aduc aminte, prima carte pe care am văzut-o de la editura Presa Bună și care mi-a atras atenția, fiind seminarist în 98, era o carte
cu istorioara, știu, în ilustrații a vieții Sfântului Augustin și am rămas impresionat atunci de această carte. Sigur că știam de editura Presebună, dar atunci mi-a căzut în, și a rămas în memorie mult timp. Cum se cheamă cartea și poate o arătați la carte? Prea târziu te-am iubit. Era o carte simplă, o carte foarte simplă, dar în acel moment pentru mine a fost... de impact mi-a atras atenția. E vorba despre viața Sfântului Augustin. Augustin în câteva ilustrații. Eu pot să vă și prezint câteva cărți. Am venit cu câteva cărți, cred eu, sugestive pentru această perioadă de după 89. O altă carte care mi-a rămas la inimă și mi-aduc aminte că am citit-o pe Nerăsuflate când eram deja seminarist la Iași. Este această carte a lui Henri Nouwen, Întoarcerea fiului risipitor, și autorul, pe baza imaginii lui Rembrandt, care se găsește în Sankt Petersburg, a rescris o istorie a convertirii, a întoarcerii acelui fiu risipitor, o istorie despre libertate, responsabilitate, mai ales o istorie despre milostivirea lui Dumnezeu. A rămas atunci și știu că, cu mare drag, am revenit la această carte. În anul 2006 a fost publicat acest compendiu al Catehismului Bisericii Catolice. De fapt, știm că în 93 a fost publicat Marele Catehism al Bisericii Catolice, dar acest compendiu a fost în ajutor în sprijinul tinerilor, acelor care vor... mai pe scurt, mai pe înțelesul lor, să înțeleagă aceste valori, aceste, să înțeleagă creștinismul, doctrina credinței. Și prin 600 de articole, întrebări și răspunsuri, se dau răspunsuri la aceste întrebări. O altă carte foarte importantă, care cred că rămâne și pentru noi, pentru a vedea istoria comunităților catolice din dieceza de Iași, este această carte care prezintă codexul lui Marco Bandini. De fapt, este prezentarea vizitei pe care a făcut-o în comunitățile catolice din dieceza de Iași în perioada lui Vasile Lupu, între 1646 și 1648. Aflăm o mulțime de lucruri interesante despre acea perioadă a bisericii catolice din Moldova. Și referitor la, iarăși, o carte foarte importantă, o carte mare și frumoasă și cuprinzătoare, este această serie, trilogie, a lui Ion H. Ciubotaru, Catolicii din Moldova, Universul Culturii Populare. Dacă vrem să descoperim tradițiile, portul popular, istoric, diferite informații, putem răsfuri această trilogie și cu imagini deosebite, color, le putem găsi aici. Și aici, practic, ați venit cu un singur volum? Sunt trei volume? Sunt trei volume. V-a reținut vreun titlu? V-a plăcut într-un mod deosebit vreun titlu din cărțile publicate la această editură a Bisericii? Și care ar fi? Da, mi-a plăcut foarte mult cartea 365 de povestioare pentru suflet. Este un autor italian, Bruno Ferrero, și această carte te ajută să crești nu numai spiritual, dar și moral. Și eu o recomand pentru toată lumea, și pentru copii, și tineri, și părinți, și bunici. Toți se pot regăsi în această carte. Practic, în fiecare zi este câte o povestire. Exact, în fiecare zi. Morală. Da, se poate găsi. Citim 365, da. Câte zile are anul. Așa, și după aia mai venit așa pentru, cu o carte care mi-a plăcut foarte mult, Cântă cu noi, se cheamă, Selecție de cântece pentru tineri. Prima parte a cărții sunt cântece religioase la chitară cu note și a doua parte sunt cântece de voie bună pentru tineri, copii. Este foarte utilă și practică atunci când tinerii și copiii merg în campus sau, știu eu, la o zi de naștere a unui copil, a unui tânăr, se adună la biserică și vor să facă o seară sau o zi de relaxare. Întâlnire. Exact. Și mai este o carte, Să educăm prin pilde și povestioare, mai mult pentru copii, dar
Este o carte de așa de suflet care mie mi-a plăcut foarte mult și am citit-o și recitit-o și tot așa o recomand pentru cine vrea ca să-și aducă aminte de copilărie și de tinerețe. Practic să spunem că sunt și câteva publicații pe care le scoate această editură, publicații, iată, Lumina Creștinului despre care se vorbea și care a dat și titlul emisiunii în care suntem, o revistă color, o revistă de formare și de informare. De asemenea, este o revistă pentru copii, Iisus, prietenul copiilor, apare de 4 ori pe an, se adresează, sigur că se adresează în primul rând copiilor cu mesaje scrise la nivelul lor, cu benzi desenate, foarte utilă și interesantă pentru ei. E de asemenea o altă publicație care o folosesc într-un mod deosebit credincioșii pentru a înțelege liturghia, pentru că sunt lecturile din fiecare zi de la liturghie cu o scurtă meditație și îi ajută mai ales pe aceia care sunt bolnavi, care sunt în acasă și nu pot să meargă la liturghie. O altă publicație, pentru că sunt vreo 5-6 publicații care au o frecvență, este o publicație anuală, în fiecare an apare Almanahul Presa Bună, care adună cele mai importante informații dintr-un an. Și Buletin Istoric e o publicație, tot așa apare anual, dând articole legate de istoria bisericii, istoria mai ales a bisericii din Moldova, scrise de specialiști care au cercetat documentele din diverse arhive. Aș dori să ne spuneți, Părinte, dacă ne-am gândit și la posibilitatea cărților în format digital, mai ales că acum oamenii migrează tot mai mult spre internet. E adevărat că sunt și cereri. Mulți acum s-au mutat, citesc cărțile de pe e-reader, citesc e-book-uri într-un limbaj nou și Presa Bună s-a îndreptat spre acest sector, această cerere și deja de anul trecut am implementat, am introdus diferite cărți în format digital. Simplu, de la răsărit până la apus, pe care ați prezentat deja, este și în format digital. Poate fi obținut, poate fi descărcat prin intermediul aplicației Kobo. Apoi avem și cărți gratuite. Sunt rugăciunile la dispoziția celor care doresc să le folosească. Rugăciunile sunt gratuite, dar sunt și alte cărți. De exemplu, cartea Părintelui Fericean Tiba, Vreau să știu cu cine mă căsătoresc. Deci, pentru cei care doresc să se pregătească pentru căsătorie, au și această posibilitate să descarce această carte și să o citească. Sunt și alte cărți, José Maria Escriva Balaguer, Prietenii lui Dumnezeu, dar și alte cărți. Și dacă cineva este interesat de carte religioasă, de carte creștină, unde le găsește? Dacă o luăm în formă digitală, se poate adresa librăriei online, este site-ul Episcopiei care poate face comandă online, sau la librărie direct, care se află... Unde se află? Se află în Bulevardul Ștefan cel Mare, pe pietonal, așa ca să dăm un reper vis-a-vis de Banca Națională. Dar care e cea mai căutată carte din librărie? Așa cum am zis, Bruno Ferrero, care ea a fost editată în 2013 și a fost, cred că, de 3 sau 4 ori reeditată. Ne apropiem de finalul acestei emisiuni și aș dori în final să oferiți câteva motivații pentru de ce să citesc eu o carte creștină. Pentru că simt nevoia de a cunoaște. Eu cred, am această credință, merg la biserică, mă rog, dar trebuie să și știu un pic de ce fac lucrul ăsta, de ce mă rog, de ce merg la biserică. Pentru că, sigur, nu vom descoperi răspunsurile la toate întrebările, este imposibil. Dar, făcând acest parcurs al credinței, citind, descoperind lucruri noi despre credința noastră, despre
cel în care noi credem, despre Dumnezeu, este și bucuria aceasta a sufletului și a descoperirii în cel în care spui încrederea, în cel în care tu crezi. Cred că asta este nevoia, avem nevoie de a citi și de a descoperi ceea ce noi credem. Care ar fi câteva motivații? Da, așa cum am mai zis, te face să crești spiritual, te eliberează de egoism, te face mai bun. Într-un cuvânt, te face prieten cu Dumnezeu. Asta văd eu o carte bună. Și pentru că vorbim de ziua presei, ziua comunicațiilor sociale, cum poate fi trăită mai bine? Este în dieceza de Iași, în fiecare an se celebrează această zi mondială a comunicațiilor sociale. Preasfințitul Petru Gheorghe, în general, celebrează într-un mod oficial în Catedrala din Iași. Și putem cu toții să ne alăturăm prin rugăciune în această zi, să ne rugăm pentru cei care lucrează pentru răspândirea cărții bune, ne rugăm pentru ca să fie posibil și să fie editate și alte cărți. Și mai spunea la un moment dat în prima dorința părintelui Anton Gabor, vorbindu-le cititorilor, să știi că și tu ai pus din puținul tău, din bănuțul tău, pentru răspândirea acestei prese. Vă mulțumesc mult pentru participare la această emisiune. Poate și cu altă ocazie vă mai vorbi despre rolul cărților. Vă mulțumesc și dumneavoastră, dragi telespectatori, că ați rămas cu noi. Rămânem cu acest gând întâlnit în imitațiunea lui Hristos, despre care s-a vorbit în această emisiune. Autorul spune: mi-am căutat liniștea în toate cele ale lumii, dar nu am găsit-o decât într-un ungher cu o carte în mână. La revedere peste 2 săptămâni.